Salut, eu sunt Alex. Iar eu sunt Ștef. Suntem doi fani ai basketului care merg frecvent la meciurile echipei UBT Cluj-Napoca. De fiecare dată când ne vedem, ajungem inevitabil să vorbim despre basket, despre echipa Clujului, despre competițiile europene și despre atmosfera din sală. Așa că ne-am gândit să transformăm aceste discuții în ceva mai mare, un podcast. Vrem astfel să contribuim la promovarea basketului și să împărtășim pasiunea noastră din perspectiva unor simpli suporteri. Bine ați venit la ECO-U, Podcastul fanilor UBT Cluj-Napoca. Bun. Bine ați venit la ECO-U, al doilea episod din seria noastră de Game Reviews. UBT Cluj-Napoca Baxima Aresa. Așa, da. Bun, hai să vedem cu ce vrei să începem, Alex. Ia zi. Păi, începutul de meci a fost tare, cum începem de obicei, adică iarăși am început cu Curan 8-0 și aș vrea să scot în evidență, legat de începutul de meci, faptul că a fost titular pentru prima dată în sezonul ăsta domnul Kulvietis, care probabil după performanța foarte bună avută cu sârbii de la Boraț, i-a câștigat încrederea mai mult al lui Silvășan, probabil s-a și adaptat mai bine și a început ca titular meciul ăsta. Dar un sfert nu a zice în nota echipei, l-am terminat în avantaj, dar a fost cu fluctuații în principiu. Da, mi-a plăcut foarte mult și mie un start rapid, solid, în forță, 3 aruncare de 3 de la Guzman, dacă nu mă înșel, după aceea încă 2 puncte de la Cric și încă un 3 de la Kulvietis, timeout și a început puternic. Cred că partea asta de pe partea asta de procentaj mi s-a părut că au fost destul de eficienți în primul sfert cu cei din New. Cred că la finalul sfertului era undeva la 70% de la 2 puncte și 20% cei de la Maresa. Iarăși, o chestie aici care am văzut că se repetă și pe parcursul meciului am văzut că se repetă asta. Russell se grăbește de multe ori cu mingea, atacuri care de-abia au început sau abia a adus mingea la a doua jumătate în terenul adversarului și se grăbește spre coșul adversarului sau aruncă de la 3. Dar în rest, așa, jocul în primul set mi-a plăcut foarte mult. Mensa mi s-a părut că a fost mai stabil, a prins așa niște momente mai bune, mai ales pe recuperări. Și overall, ritmul cât timp a fost Russell pe teren, mi s-a părut că viteza echipei a fost așa mai ridicată, tempo a fost mai ridicat. Și ce mi-a plăcut să văd, iarăși, a fost faptul că în apărare băieții noștri au fost mai activi, mai alerți, cu câteva excepții. Tu ce părere ai aici? Mai puțin pe partea de perimetru, mi se pare că le-am permis destul de multe aruncări în primul sfert de la 3 puncte care n-au fost contestate. Dar în rest, unul dintre cele mai bune meciuri, aș spune, pe apărare. Oricum, meciul a început cu un festin din punct de vedere al atacului. S-au marcat 54 de puncte în primul sfert. Și, mă rog, echipa a fost foarte motivată de la început până la final. Asta e ceva ce aș vrea să scot în evidență. Faptul că ne-a lipsit din nou un al doilea conducător de joc, Molinar, iarăși nu a jucat, probabil cu aceeași problemă cu întinderea de care zicea Silvoșan. Dar Woodbury l-a secundat pe Russell mai mult decât excelent. Și îmi place să văd că sunt cumva două stiluri diferite de joc. Când era să-l în teren, mingea circulă foarte, foarte, foarte rapid și se mișcă rapid, în general, atacul, deși nu e neapărat bine de multe ori. Când e Woodbury, e puțin mai așezat atacul, dar sunt mai multe pase și jucătorii mi se pare că încearcă mai mult să-și găsească o poziție, aleargă mai mult. Da, În aici. rest, mă bucur că sfertul 2 a fost ceea ce trebuie și la pauză ne-am desprins bine de tot, iar asta ne-a oferit un fel de avantaj moral, aș spune. Momentan nici Baxima Aresa nu e neapărat o echipă pe val și în campionatul intern nu stă foarte bine, dar și ei sunt la început. Dar așa, per total, nu mi-a dat impresia de o echipă foarte puternică.
Deci până la pauză lucrurile au decurs, a zice, cum după planul pe care l-au agreat înainte. Știau oricum că este o echipă și care aruncă bine de 3 puncte. Mi se pare că le-a ieșit mai mult sau mai puțin celor de la Maresa, cu excepția lui Plummer, nu prea le-au intrat și al lui Olinde, dar în rest foarte bine. Foarte bine prima jumătate. Mie aici un pic, prima jumătate, sincer, mi s-a părut că au fost un pic problematici, s-au ținut mai mult de noi cei de la Maresa cu aruncări de 3, mai ales prin Alfonso Plummer. Au avut un moment dat, cred că 5 din 5 de la 3, în a doua jumătate și-a mai scăzut din eficiență. Iarăși aici ce ne-a mai făcut niște probleme a fost, ne-am făcut-o noi, nu am reușit să fructificăm aruncările libere. Am văzut că au avut probleme de la libere Jeffrey Taylor și chiar și Darren Russell. Am avut probleme iarăși pe final de sferturi, mai ales pe contraatac, uneori ne grăbeam și pe mingea, pase greșite. Și iarăși o problemă recurentă, repunerile de posesie. Cred că am mai povestit despre asta, faptul că ai o posesie pe care tu trebuie să o reiei de la marginea terenului și tu greșești pasa imediat. Nu prea poți să găsești scuze. A fost într-adevăr repunerea aia lui Guzman. Da, și mai este o chestie care mi s-a părut un pic problematică chiar în primul sfert. Am început cu multe faulturi, cred că în mai puțin de 4 minute, cred că am adunat 4 faulturi, care mi se pare un ritm destul de ridicat. Și, cum ai zis și tu, overall, la final meciului, dacă tragem așa, da, s-au descurcat foarte bine cu apărarea în general, dar în prima jumătate a meciului mi se pare că le-am permis foarte multe aruncări de la 3 celor de la Maresa și multe chiar fără om în față. Da, acolo cred că a fost problema, cel puțin primul sfert. În al doilea mi s-a părut că am reglat și partea asta. Da, în al doilea sfert, scuze, continuă, Dragoi. Te rog. În al doilea sfert mi se pare că s-a văzut și mai mult impactul lui Woody. A fost foarte eficient, a avut 4 din 4 de la libere, a avut 3 din 5 de la 3. Cum ai zis și tu, jocul când a fost pe teren a fost mai liber, mai așezat, dar mingea a circulat constant și mai calculat. Iarăși au avut echipa per total o evoluție destul de bună și în prima jumătate au adunat de la 3, cred că avea la un moment dat 7 din 14, deci 50% și cred că vreo 21 de recuperări în total. Și de la 2 puncte cred că au avut 3 din 19, care mi se pare, nu știu, statistic vorbind, foarte bună prima jumătate din meci. Și mi-a plăcut foarte mult să văd pe Mensah. Pare că și-a mai revenit un pic din punct de moral. Pare că am avut prins încredere și mi-a plăcea să văd în continuare cum evoluează astfel. Da, cu excepția unor mingi pe care le-a bâlbuit, în rest un joc solid în 16 minute jucate al lui Mensah. Sper să-i dea boostul de încredere, pentru că nu-l consider nu-l consider un jucător slab, nu-l consider clar nici un jucător vedetă. Este un jucător decent și are puterea să fie jucătorul decent și meciul ăsta a demonstrat lucrul ăsta, s-a descurcat foarte bine. Ce m-a bucurat este că în sfârșit la partea de box-out a fost făcută bine de către Mensah. Asta mi-a plăcut foarte mult. Oricum la recuperare am stat foarte bine, am avut 14 recuperări ofensive. A fost excelent și per total i-am dominat la partea de recuperări. Pivoții noștri au fost destul de clar peste Aidor. Cât a fost aici? 33 la Bax Manresa și 42 am avut noi, deci da. I-am cam dominat statistic per total și ce aș vrea să scot în evidență în meciul ăsta este sfertul 3, care, deși într-adevăr nu a început bine, l-am terminat cu tonus și l-am pierdut doar la un punct, ceea ce ne-a păstrat cumva avantajul de la pauză. Și am observat aici, o să vreau să scot în evidență faptul că primele minute a fost jucat cu Russell pe post de conducător de joc, momente în care a fost și Guzman în teren, am avut destul de multe turnover-uri în momentele alea.
în primele 4 minute am avut 4 turnover-uri în prima jumătate, în prima repriză am avut 6 în total. Și cei de la Maresa cred că s-au apropiat la 8 puncte din 16 câte erau. Dar ulterior, după ce a revenit Woodbury, s-a mai așezat puțin jocul în atac. Nu ne-am mai precipitat la fel de mult și am reușit să recuperăm și m-a bucurat. Ar trebui ca ăsta să... Așa ar trebui să arate sfertul 3 în general. Ok, înțeleg, nu mai forțezi, vii după 15 minute în care you are cooling off și nu mai poți să forțezi la fel de mult, dar măcar să încerci să păstrezi, pentru că sezonul ăsta am avut mari probleme cu păstrarea avantajului. Și mă bucur că am reușit și să câștigăm și într-o manieră categorică. N-am ce să spun nimic rău despre meciul acesta. Da, un pic a fost, sincer, m-a speriat, m-am îngrijorat un pic în sfertul 3 când am văzut că adversarul a început cu un run de 7-0. Au început în forță și am văzut că a cerut atunci un timeout Silvașan. Iarăși problema asta cu apărarea pe perimetru a persistat parcursul și sfertului ăstuia. Ce nu a ajutat iarăși au fost niște pătrunderi individuale ale lui Russell și destul de ineficiente, cred că căuta să obțină niște faulturi, niște contact, dar nu prea a ieșit. Și așa, după ce nu mai fost el pe teren, mi se pare că jocul a fost mai ok, mai calm, mai calculat. Așa, mi se pare că cu el jocul se orientează mai mult spre un stil de contraatac, run and gun, ceva de genul ăsta. Cred că suntem amândoi de acord legat de faptul că Russell este clar un jucător de calitate, ne-a demonstrat încă o dată în seara asta, doar că probabil amândurora ne place mai mult stilul de joc așezat, cu mai multă mișcare în teren, mai multă mișcare din partea jucătorilor fără minge. Ce face cu Russell în teren, el fiind vioara principală, se întâmplă puțin mai greu, să zic. Cu Woodbury s-a simțit altfel. Deși nu, când Russell în 25 de minute îți marchează 23 de puncte, îți dă 8 asisturi, are 4 rebounduri, nu pot să comentez efectiv de el, dar bănuiesc că ești de acord, adică amândurora ne place mai mult stilul așezat al jocului și cu mai multă mișcare decât run and gun-ul ăsta. Da, acum mi-a plăcut foarte mult analogia ta cu vioara, dar acum știi cum e orice orchestră, orice sinfonie, solourile fiecărui instrument sunt mai bune atunci când este prefixat de o sinfonie faină. Deci când joacă echipa mai frumos, clar se remarcă toată lumea. Și mie mi s-a părut că s-a marcat mai mulți jucători când a fost Woodbury pe teren. Și tot așa... Am impresia puțin într-adevăr că când era să-l în teren, dirijorul își face treaba, dar orchestra nu este pusă în valoare. Da. Ca să spun așa, ca să continui analogia ta. Continuă analogia mea, care continuă analogia ta. Și da, Woodbury, nu, mi se pare că a ținut ritmul de constant în fiecare sfert. A ajutat echipa cu pătrunderi, aruncările lui cu stop shoot-ul de la semidistanță sau chiar pe pătrundere, aruncări de 3. Am văzut că a avut chiar cât a avut 4 din 8, 50% de la 3 n-ai ce să cer mai mult, e super ok. Și am văzut că a început cu el, după aceea Crick, am văzut că a început și el să se implice mai mult în ultimul sfert. În primele 3 mi se pare că a avut așa niște cifre pe statistici, dar cred că avea 7 puncte până în sfertul 4, în sfertul 4 am mai băgat încă 7 și am văzut că s-a implicat mai mult și pe partea asta de apărare. Russell a continuat după aceea sinfonia, ca să zic așa, cu niște faze mai bune, cu niște aruncări de 3 puncte și niște pași decisive. A început și el cumva să vadă că e bine când implici un pic mai mult cu echipierii. A avut și un moment stare simpatic la minutul 5 când am făcut un ankle breaker la adversar și a înscris de la 3 și cred că cam asta a fost în ultimul sfert acolo. Micile momente din cadrul acelui sfert au fost decisive și au dus la o distanțare destul de, adică vizibilă. A fost un
un scor de 28-19 în sfertul 4 în favoarea noastră. Na, aici nu știu, tu cum ai văzut la ultimul sfert? Legat de acel ankle break, într-adevăr, a fost excelent, a făcut deliciul. Pentru mine a fost faza meciului, știi că cei de la Eurocup au magic momentul. Pentru mine ăla a fost magic momentul, l-a întors, l-a făcut pe toate părțile, a și marcat, a fost extraordinară faza. S-a văzut calitatea acolo, a fost excelent, n-am avut ce să... Mi-a plăcut mult de tot și spre deliciul publicului. Da, la fel, sfertul 4 mi s-a părut că, deși avantajul l-am construit în prima jumătate, în a doua jumătate, după primele 5 minute din sfertul 3, am reușit să calmăm jocul și nu au mai existat emoții deloc. Deci până la finalul jocului, tot sfertul 4 a fost, ne-am descurcat foarte, foarte bine, am păstrat diferența, am urcat-o și mai mult. Toți jucătorii care au intrat în teren în principiu au livrat, cu excepția juniorilor și a lui Altit, dar au jucat oricum foarte puțin. Mi se pare că am supraperformat meciul ăsta, mă bucur foarte mult, ar trebui să plecăm cu un moral și mai tare. Urmează deplasarea astea din ABA League, ar trebui să le câștigăm pe următoarele și urmează un meci greu de tot cu Hapoel acasă, pe care ar trebui să-l câștigăm. Mi se pare că acasă în BT Arena am avut probleme destul de mari, în Eurocup cel puțin. Să vedem, să sperăm că meciul ăsta a fost așa o descătușare, faptul că am marcat și multe puncte și s-a făcut spectacol și o să continuăm seria asta a victoriilor, pentru că ne-ar trebui, din punctul meu de vedere, o serie de măcar 5-6 meciuri câștigate la rând. Ok, nu poți emite pretenția să le câștigi pe toate, dar trebuie să încerci să le câștigi neapărat pe majoritatea, mai ales cu echipele care îți permit asta. Și aici mă refer inclusiv la ABA League. Dar meciul a fost excelent. Da. Care ți se pare, care ți-au părut cei mai buni jucători din meciul ăsta? Nu pot să îl neg pe Russell, mi-a plăcut, s-a descurcat foarte bine. Dar mi-a plăcut cum a evoluat Woodbury, mi se pare că a fost mai implicat și ofensiv, dar și în apărare. Jocul a mers mai fluent cu el pe teren. El a fost, individual, a fost mai așa, iarăși ca și un bulldog pe cei care au fost în fața lui. Și aș vrea să-i fac așa un shout-out, ca zic așa, și lui Miletic. Iarăși a avut un meci bun, double-double, cu 10 puncte și 12 recuperări și mi-a plăcut foarte mult, mă bucur și pentru Mensa, că a reușit și el să adune 9 puncte și 8 recuperări, iar restul au rămas cât de cât constanți. Mi-a plăcea să văd pe Taylor un pic mai eficient și pe Richard, din păcate nu a fost seara lui Richard, dar a reușit așa pe final să arunce una de la 3 și să-i facă bine la moral. Guzman un pic mai dezamăgit după ultima performanță, dar e Guzman. A avut multe pierderi de posesie, a avut cred că 4 turnover-uri. La un moment dat, trebuie să aibă grijă cu asta, se precipită foarte mult în momente. Și nu vreau să fiu așa foarte critic, dar pentru cât de puțin a jucat Altit, am văzut destul. A avut o fază, a jucat un minut, aproape 2 minute și în minutele alea am văzut cât de încet se mișcă pe recuperare și așa, în defensivă, foarte, foarte greu. Cam asta e concluzia mea pentru meciul de astăzi. Multe lucruri bune, trebuie să folosim asta pe viitor, părțile bune, părțile negative să lucrăm la ele, trebuie să lucrăm mult la apărarea în perimetru, trebuie să lucrăm mult la recuperări, care mi se pare că a fost mult mai bine și meciul acesta, și trebuie să ne descurcăm mai bine și cu mingea, cu distribuirea mingii. Aș scoate și eu, mie îmi place, îmi plac fazele astea care poate nu sunt atât de spectaculoase, dar o să vreau înainte să încheiem, să scot în evidență câteva faze care personal mi-au plăcut foarte mult. Și țin să te contrazic puțin la Richard, părerea mea este că chiar dacă nu a marcat, în schimb a livrat 6 pase decisive și a avut 2 intercepții, ceea ce asta înseamnă puncte puse pe tabelă. Mi s-a părut că a jucat bine Richard
și s-a văzut foarte mult experiența odată la pasa aceea de touchdown, de fotbal american, Din partea din cealaltă terenul nostru. către, da, către, dacă nu mă înșel, către Taylor și foarte bine pătrunderea pe contraatac. În momentul în care a protejat excelent mingea, s-a văzut acolo faptul că este un jucător cu multă experiență. Am apreciat foarte mult asta. Mensa de asemenea a jucat foarte bine, sper să-l mai vedem. Iar de Woodbury o să învețe lumea cât de biased suntem amândoi legat de el și cât de mult ne place de el. Mi se pare că demonstrează din ce în ce mai mult cât de bun este de fapt Woodbury. Iar Miletic constant ca de obicei, dintre cei mai buni pivoți avuți în ultimii ani, incluzându-l și pe Stipe aici. Și restul echipei a fost în principiu cam pe aceeași linie pe care o are de obicei. Da, nu a lipsit... Culvietis aș vrea să-l văd mai mult jucând, din punctul meu de vedere. A jucat mai mult, sper să joace și mai mult, dar în meciul ăsta am văzut recuperări mai multe și ce mai aș vrea să mai scot în evidență, am avut cele mai puține turnover-uri de până acum din toate meciurile jucate în Eurocup și ăsta a fost al 7-lea meci, au fost 15 turnover-uri, ceea ce pentru mine tot este mult, dar este meciul cu cele mai puține. Și am avut 28 de asisturi, la fel meciul cu cele mai multe asisturi. Cumva am ajuns în punctul în care după 10-15 meciuri jucate în toate competițiile, echipa este pe drumul cel bun și arată de fapt cum ar trebui să joace, ce basket ar trebui să practice și cum a gândit Silva toată echipa asta. Și dacă ăsta este, a zice că momentan echipa poate undeva la 65%, 70%, eu zic că suntem pe drumul cel bun. Sper să păstrăm trendul ăsta ascendent. Da. Acum, legat de Richard, nu am zis că a jucat prost, ci doar că nu a fost așa deficient de la 3. Aș fi vrut să mai da că vreo 2 de la 3 ca să fie mai fain. Dar a jucat bine, a avut niște faze foarte bune în care s-a văzut experiența lui. Iar legat de echipă și Culvietis, scuze așa, să revin la Culvietis un pic rapid. Da, și la el aș vrea să-l văd mai mult un pic. Mi se pare că acolo este ceva chimie de folosit între el și Miletic. Mi-ar plăcea să folosească stilul ăla de in and out, unul din ei afară și celălalt în mijloc acolo și să atragă atenția și ca apoi să se distribuie pasa la cineva liber, că sigur va atrage 2 adversari acolo. Ca așa o observație și mie îmi place cumva că din ce am văzut există 2 stiluri, hai să zicem 2 stiluri și jumătate de joc ale echipei. Un stil de joc și asta o să continui așa, un stil de joc foarte run and gun, foarte rapid pe contraatac cu Russell în prim plan și cu Iverson când îl mai vedem. Și un stil iarăși mai individual, mai ISO și, ca să zic așa, da, dar tot așa, într-un ring mai rapid, tot cu Russell și Iverson în prim plan. Și al treilea stil ar fi cu Woodbury, un stil mai lent, mai calculat, mai liniștit, dar cu un flow mai constant. Asta îmi place să văd, zic dintr-un motiv, pentru că asta îi ține pe adversari să fie cât mai atenți. Nu știu ce să se aștepte și nu știu cum se schimbă. Asta va fi interesant să vedem cum se va adapta echipa și cum va evolua. Dar legat și de cifre ce ai zis, orice progres, cât timp se face un mic progres, tot progres rămâne. Interesant asta cu stilurile de joc. Cei care ne ascultă ne-ar putea spune dacă vor să facem un episod, să analizăm mai în detaliu stilurile de joc. Ce pot spune este că nu știu dacă probabil Silvășan știa deja că îl poate folosi 100% pe Woodbury ca point guard, dar nu știu dacă s-a aștepta să-l folosească cel puțin într-un meci ca point guard principal. A fost foarte interesant, având în vedere că am avut 2 absenți în meciul din ABA cu Boraț. Și a fost interesant și sper cumva lucrul ăsta să-l facă să vadă că echipa poate să practice un basket bun, dar cu un stil diferit de joc.
Mie personal mi-a plăcut, eu sper să mai vedem, eu sper să-l mai vedem pe Woodbury conducător de joc, chiar și în momentul în care și Molinar și Russell sunt apți, pentru că eu, spre exemplu, pe Russell l-am mai văzut jucând 2, pe Molinar la fel, deci Woodbury poate să suplinească poziția de point guard și când sunt ei în echipă sau chiar și pe teren. Da, și în meciul ăsta am impresia că au jucat în formula asta Woodbury cu Russell în același timp, cu Woodbury conducând mingea chiar. Da, a fost, dar foarte, foarte puțin, adică cât au jucat într-adevăr împreună, dar foarte puțin în formula asta, nu mi s-a părut că a fost... N-am apucat să văd nimic efectiv concludent, ar trebui puțin mai mult de atât. Și cu ce aș vrea să terminăm, asta dacă nu mai ai tu ceva de adăugat, Ștef? Nu, o să mai zic ceva după ce continui tu. Ok, cu ce aș vrea să termin eu personal episodul ăsta, când a marcat Patrick Richard de 3 puncte, când a reușit să spargă gheața, reacția tribunelor și cum s-a bucurat și la un moment dat s-a văzut pe transmisie faptul superb. că a bătut palma cu 2 fani. Superb. He was our captain, așa m-am simțit și l-am simțit și pe el descătușat, mă super bucur pentru el. Da, s-a citit pe fața lui, pe buzele lui, s-a citit ceva genul că finally, în sfârșit. Yes, I made it. Da, pentru mine m-a bucurat să văd că se confirmă faptul că Woodbury este un conducător de joc pe care te poți baza. Nu știu cum o să fie în niște meciuri mai dificile, mai critice, dar deocamdată văd că livrează. Și mă bucur să văd și Miletici, că e la fel de constant. Și mă bucur foarte mult și pentru Nathan Mensah. Mă bucur foarte mult că a reușit să-și mai crească un pic numerele și sper să folosească asta în următoarele meci ca motivație și să-l ajute. Complet de acord. Te mersi mult de discuție, din nou foarte interesant ca de obicei. Noi vă mulțumim mult că ne ascultați și haideu! Haideu! Ne auzim! Ciao! Ciao! Iar pe voi, vă invităm să ne lăsați părerile voastre despre acest episod sau despre acest podcast în comentarii. Ne ajută foarte mult și dacă ne lăsați un like sau dacă vă subscrieți canalului sau dacă ne dați un follow. Puteți chiar să distribuiți celor cunoscuți pasionați de basket. Ne găsiți pe YouTube și pe Instagram. Ciao! Mă, că suntem profi. Cum? Avem experiență de acum. Da, așa să intru și eu pe ăsta. La meciul al doilea dintre UBT Cluj Napoca și Golden Baxi Manresa. Bine zic, Alex? Eu voiam să întreb dacă ăsta este sponsorul sau nu. Pentru că cel puțin pe Eurocup apare direct Baxi Manresa. Mi apare și posibil să fie sponsorul, dar nu știu. Oops, my bad.